Prietenii, nebunie cu virusul ăsta, cum am venit și eu de la medic și cu durere în suflet vă zic că o ieși pozitiv. Am virusul frumuseții, o ieși pozitiv, sunt cel mai frumos om de pe pământ. Băi, vreau să sun și eu un prieten să văd dacă răspunde. Alo, mă auzi? Da! Ce văd? Acum vreau să mă duc la hotel. La hotel? Cu Da. cine? Cu colegii, n-am știut unde e Filip, tot atât cu Berna. Talked about behind my back as if I wasn't worthy. Lord knows that I ain't perfect, but I sure deserve it. Family hurting, no one on earth pick up the slack with me. Send me somebody who won't turn their back on me. Facing disaster, got it out the mud. Mă, toată lumea râdea de chinezi, că o au mică, că puii mei. Uite-te că cu aia mică o futut toată planeta. Da, mită. Ce vrei tu de la mine, tu? Ce vrei de la mine, tu? Ce vrei de la tata, tu? Frumoasa mea. Ce vrei? Femeie, te iert să-mi spăl păcatul, că eu te-am vrut pe tine, nu am vrut pe alta. Bă, dar pe uitați la ăștia, ni, bang! Și apoi urmezi și eu. Filip și ăștia cu șrapca, acum așa editul s-a amenințat, bă, dacă am mai văzut așa ceva. Eu am semn în cap și mi-l arde, bă, nu-i voie, dacă pățesc ceva e divină. Prieten, trebuie să șterg contul de TikTok, că e nebunie mare. Am început să mă uit să intru pe TikTok, să mă uit la clipuri la ora 3 și acum e ora 5:20. Carantino! Hai mă, vezi ce ți-am pregătit. Mai mâng eu Pringles. Niciodată. Mai pun eu colăcei de carantina asta. Niciodată. Care n-ați văzut clipul? Sunt bomboane de lece Augustin, lapte stricat, șosete, beșit. Eu am amestecat-o și i-au mâncat, au ghițit-o. S-a topit. Ce răconezi? Nu, ai râs? Te răconezi dacă ți cam. Tare, Ligi! Tare am zis! Și ușor, lași ușor. Ăla-i tare! Bineînțeles, rupe-i, Ligi! Tare! Faci pe antrenorul când am pe antrenor. Tare!